Ajungi tu la vorba mea. Păi n-a avut dreptate proasta aia de mama când zicea. Anais, micuțo, nu o lovim pe mama. Nu o lovi pe mama, Anais. Văd frustrarea ta, văd furia ta. Sunt aici cu tine să te conțin. Sunt aici să validez suferința ta. Știu cât îți este de greu, micuțo, dar trebuie să decupezi singură, micuțo. Trebuie să înveți să dobândești răbdarea, micuțo. Anais, micuțo, nu o lovim pe mama. Respiră, micuțo. Voi sta lângă tine atât cât ai nevoie, micuțo, bine? Haide să practicăm împreună exercițiul pentru managementul furiei, bine? Dar draci în el de decupat. Dacă nu mai tăpia dracu cu decupatul ăsta. Pune două decupat. Pe matematică n-ai pune mâna, trebuie decupat. Hai dracu, câte unii la lumânare ajung oameni mari. Noi decupăm. Ajungi tu la mătură. Ajungi tu la mătură. Ce să mai decupezi pe la 4-5 dimineața, în ploaie, în frig? Tu să mai fie unii să mătorești și străzile astea, nu? Lasă că la mătură nu-ți trebuie aritmetică, nu-ți trebuie citit, nu-ți trebuie socotit, decupat îți trebuie. Ajungi tu la vorba mea. Păi n-a avut dreptate proasta aia de mama când zicea. Dar ce m-a avut dragi pe mine să ascult de mama? El mi-a trebuit decupat.